Bună ziua și bine v-am găsit, sunt Ale și astăzi vin cu un nou video tutorial în care vom vorbi despre o aplicație cu ajutorul căreia vă puteți mări FPS-urile în jocuri. Știu că foarte mulți dintre dumneavoastră or să lase comentarii de genul nu ai nevoie de astfel de aplicații, aplicațiile acestea mai mult îngreunează sistemul decât te ajută, însă doresc să vă spun că pentru unii aceste aplicații de optimizare își fac efectul, mai ales pentru cei care au sisteme de operare mai slabe, întrucât Windows-ul, mai ales Windows 10, consumă foarte multe resurse din resursele calculatorului și atunci, în momentul în care se dorește rularea unui joc, nu mai sunt disponibile suficiente resurse pentru ca acel joc să ruleze în bune condiții. Iar astfel de aplicații de optimizare vă pot îmbunătăți performanța sistemului de operare tocmai prin eliminarea acestui consum excesiv de resurse din partea Windows-ului. Astăzi m-am decis să vorbesc despre aplicația numită Smart, un game booster care vă poate ajuta, așa cum v-am spus, să vă îmbunătățiți performanța PC-ului dumneavoastră, în felul acesta să aveți parte de mai multe resurse către joc, mai multe FPS-uri și o funcționare mult mai bună a jocului pe care dumneavoastră doriți să o rulați sau chiar a aplicației pe care dumneavoastră doriți să o rulați dacă aceasta întâmpină probleme datorită consumului excesiv. Veți găsi în descriere două linkuri care vă vor duce către această pagină. Aveți aici mai multe taburi în care puteți să vedeți despre ce este vorba și cu ce vă poate ajuta această aplicație. Eu am instalat această aplicație, o faceți și dumneavoastră apăsând butonul Free Download, după aceea apăsați butonul Save, veți instala aplicația și o veți rula așa cum o rulez și eu. Vom da dublu click, vom da Next, vom da Run, voi apăsa butonul Next și această aplicație se va instala. Voi lăsa bifată căsuța de lansare și voi apăsa butonul Finish. Și totul este extrem de simplu. Dacă doriți să optimizați sistemul, indiferent dacă vă jucați sau nu, să spunem că doriți să deschideți o aplicație consumatoare de resurse, cum este Sony Vegas sau alte aplicații cu care dumneavoastră doriți să editați, însă PC-ul dumneavoastră nu se prea descurcă cu astfel de aplicații consumatoare, ei bine, atunci apăsați acest buton. Deci, indiferent dacă vă jucați sau nu și doriți ca sistemul dumneavoastră să funcționeze mult mai bine, apăsați butonul Boost. Dacă însă doriți să lansați un anumit joc pentru a-l optimiza, mergeți aici și alegeți jocul sau îl adăugați dumneavoastră căutându-i calea. Da, este foarte simplu să mergeți la location și să căutați jocul pe care doriți să îl optimizați. Aici avem posibilitatea să facem anumite modificări. Vedeți că PC-ul meu este în top performance. Voi apăsa butonul Restore și avem aici anumite valori pe care această aplicație le poate modifica în momentul în care apăsăm butonul Optimize Now. Aici avem tabul temperaturi și alte informații, inclusiv care este viteza de rotație a coolerului dumneavoastră, a fan speed-ului. Ne întoarcem la Boost, voi deschide și eu Task Manager-ul și voi vedea consumul pe care îl am la acest moment. Avem 13%, 12%, 14%, deci undeva la 15% consumul cu 19%. Haideți să vedem ce se întâmplă în momentul în care apăsăm butonul Boost. Am apăsat acest buton și îmi spune că PC-ul meu devine cu 36% mai rapid. Nu știu dacă într-adevăr acesta va fi procentajul de modificare al comportamentului PC-ului nostru, însă veți vedea imediat când voi deschide Task Manager că o îmbunătățire a performanței sistemului nostru există dacă vedeți cele două valori pe care le afișez acum pe ecran, cea dinainte și aceasta, aveam un consum de până la 15%. Și acum vedeți că consumul nostru este undeva stabil la 9%. Ceea ce înseamnă o îmbunătățire destul de bună dacă e să ne raportăm la sistemele mai puțin performante. Bineînțeles, nu este și cazul meu, dar eu vă recomand această aplicație în momentul în care rulați diferite aplicații și de asemenea când rulați anumite jocuri. Ați văzut cum faceți dacă vreți să îmbunătățiți performanța sistemului, indiferent dacă vă jucați sau nu, apăsând butonul Boost. După aceea, dacă vă jucați și doriți să optimizați un anumit joc, fie îl alegeți din tabloul jocurilor afișate, fie mergeți și adăugați dumneavoastră jocul, aveți aici posibilitatea de a face și alte modificări apăsând butonul Optimize Now. Eu nu voi da restart. Tot aici aveți și căsuța Expert Mod. Dacă doriți să interveniți asupra anumitor procese, anumitor servicii, o puteți face. În cazul în care greșiți ceva, stați liniștiți, puteți să reveniți la valorile implicite prin apăsarea butonului Restore. Doream să vă spun că anumite informații vi se pot afișa și pe ecran în timp ce dumneavoastră vă jucați, cum ar fi temperaturile sau FPS-urile. Mergeți aici la butonul Meniu, în setări și alegeți de aici să vi se afișeze acele informații. Dacă debifați această căsuță, informațiile nu vor mai fi afișate în momentul în care dumneavoastră vă aflați pe full screen într-un anumit joc.
Dacă acest video tutorial vi s-a părut interesant, nu uitați să apăsați și dumneavoastră butonul de like, distribuiți video, de asemenea abonați-vă dacă nu sunteți abonați și apăsați și clopoțelul de notificări, doar în felul acesta vei ști când încarc un clip nou pe acest canal.